Hei, salut! Ce faci? Ți-ai luat obiectiv nou? Este cumva acest Canon 10-18mm EFS, iar tu ai nevoie de F pentru că ai trecut de la APS-C la full frame? Nasol! Dar ghiși ce? Am soluția pentru tine! Este aici! Haide să vedem cum putem face și cum putem adapta acest super obiectiv stabilizat ca să te poți juca liniștit cu el. Așadar, dragilor, astăzi vă arăt ce artificiu puteți face și cum vă puteți salva acest minunat obiectiv. Să-l aruncăm, să-l vindem? Nu! După ce am investit cât am investit, mai investim. Cumpărăm acest adaptor, vă arăt imediat imagini, îl montăm, jonglăm cu el și putem folosi acest minunat obiectiv creat de altfel pentru APS-C, îl putem folosi pentru full frame. Și that's it! Oh, oh, let's go! Așadar, prieteni, ia uitați aici obiectivul, wow, ce tare e! Dacă sunteți familiarizați cu plasticul, cam așa se simte. În schimb, noi îl avem pentru ceea ce produce, nu pentru cum arată sau cum se simte. 10-18mm, așa cum vă spuneam, este construit bine, senzația de plastic este tot prezentă. Ia să vedem și aici la fel, plastic. Dacă veți avea curiozitate de a încerca să-l montați pe o cameră full frame, surpriză, it doesn't exist, nu funcționează. Așadar, haideți să ne apucăm de treabă. Avem nevoie de 2, 3, 4 șurubelnițe și această cutie magică, o cutie a Pandorei, care ce ascunde? Ascunde noua noastră investiție, cea mai frumoasă bucățică de metal care ne va schimba viața. Această baionetă am cumpărat-o de pe Amazon, am plătit undeva la 200 de lei. Arată bine, e metalic, e fix ceea ce lipsește obiectivului. Vedeți voi, mai găsiți în cutie 2, 3, 4 șuruburi. Nu le vom folosi și burete, atât. Aici ne apucăm noi de desfăcut minunatul obiectiv. Mă așteptam să fie mult mai ușor, dar se pare că au lipit, practic, nu au șuruburi cu acele mici șuruburi. A fost destul de dificil, dar cu puțină atenție reușim. Ia uitați acolo, mai avem încă două șuruburi astea din lateral, aproape de contactele electronice. Fiți foarte atenți să ne arătați. Și bam, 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 cu viteză așa mare ca mine, vom reuși să scoatem aceste mici, mici șuruburi. Să nu le pierdeți, le puneți undeva departe, fiți atenți cum am fost noi. Și scoatem bucățica de plastic pe care o vom înlocui, vedem contactele electronice în interiorul obiectivului. Tare, nu? Star Wars. Așadar, dragilor, haideți să înlocuim montura și îl transformăm, ia uitați ce ușor, din montură EFS în EF. Suntem atenți la contactele electronice, încercăm să-l poziționăm cât de bine se poate. Nu știu dacă voi veți reuși să fiți la fel de rapid ca mine. Ia uitați, bam, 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 foarte rapid într-adevăr. Montăm toate cele 4 șuruburi. Eu am montat mai întâi cele din cutie, apoi nu am fost mulțumit, filetul a fost diferit, așadar le-am scos și le-am montat din nou pe cele vechi. Da, într-un final am ajuns și la cele 2 șuruburi de la contactul electronic, le montăm și pe alea și that's it. Ia uitați-l ce frumos, metalic. Mai valoros cu vreo 200-250 de lei. Wow! Într-adevăr, cea mai bună investiție din viața mea. Dacă îl montăm pe acest minunat monstruleț, pe care nu funcționa adineauri, ia uitați cât de ușor s-a adaptat pentru camerele full frame. Wow, ce tare! Facem o probă, ia uitați ce aproape, ultra mega wide angle. Mai facem una, bam, tare. Da, și cam asta e, prieteni, vă mulțumesc, sper să vă folosească, bam.